Perioada interbelică am avut poezie, am avut proză, am avut beletristică, am avut carte religioasă, am avut carte de istoriografie bizantină. E o diversitate. Dar e sensibilitate. Sensibilitate multă, prostie. Inimă, vă rog. Despre inimă era. Foarte frumos am fost. Am fost pleși, au fost multe nume cunoscute și surprinzătoare. Asta arată diversitatea noastră. Și există o plasticitate a parohiei pe care o remarcă încă o dată, o plasticitate demonstrată de profilul nostru psihologic, că nu alegem în aceeași sau maxim două direcții. Există o mare diversitate de personalități. Ăsta este un lucru foarte bun. E un mare avantaj, pentru că e o oglindire până la urmă a planului lui Dumnezeu care ne-a făcut diferiți. Și aici se vede că suntem diferiți. Adică nu au fost doi să dea poezii. Nu au fost doi să dea carte religioasă. Nu. Fiecare a mers pe drumul lui. Însă avantajul sau această cromatică diversă vine la pachet cu pericolul foarte posibil și pe care noi l-am și gustat de câteva ori, cu pericolul neasortării culorilor. Că dacă nu știi să asortezi culorile, bun, avem 10 culori, dar nu întotdeauna culorile se înțeleg una cu alta. Și atunci trebuie să știm ce combinăm și cum combinăm. Altfel spus, diversitatea dintre noi, care trebuie să ne conducă la unitate, ăsta este principiul dumnezeiesc. Unitate în diversitate. Adică trebuie să fim una, plecând de la premisa că suntem diferiți. Dar vocația noastră este să fim una. Unitate în diversitate. Și având conștiința că eu sunt culoarea asta și tu ești culoarea asta, amândoi trebuie să ne alăturăm ca să facem o culoare frumoasă, un tablou frumos. E exact, am mai spus, am mai oferit imaginea puzzle. Eu sunt o bucățică. Ăla e o bucățică. Dacă suntem adunați aici, trebuie să ne îmbinăm cumva și să facem tabloul complet. Nu, piesele, să știți că asta este ideal. Piesele nu vin întotdeauna așa cum vrem noi. Adică Vasile și Ion am vrea să fie apropiat, dar nu merge. Însă Vasile aici și Ion aici și mai sunt piese. Și ei sunt tot împreună. Și această imagine trebuie să o avem. Nu sunt alături, ne-am vrea, băi, Doamne, să ne iubim ca frați, să... În realitate, din cauza neputințelor noastre, nu se poate. Dar putem să fim în același tablou sau în același joc de pază. Unul este aici și unul este aici. Și între noi este tot un lanț de iubire, sunt niște oameni cu care noi ne înțelegem. Asta este o imagine a parohiei. Deci ceea ce s-a întâmplat în seara asta, dincolo de a fi un eveniment cultural foarte apreciat pentru noi și de respectat efortul vostru, că l-ați promovat și ați avut gândul ăsta, care merită repetat și am spus, eu l-aș continua cu această listă de cărți pe care, o carte pe care fiecare ar putea să o ofere ca sugestie, cum am zis eu, 1, 2, 3 cărți, și care ar putea să spună ceva despre noi. Uneori nu avem puterea sau nu avem știința să zicem cine suntem, cum suntem sau ce suntem. Dar anumite cărți ne pot ajuta sau pot arăta niște probleme pe care noi le avem și din cartea respectivă poate ceilalți află soluțiile de a ne întâmpina, soluțiile de a interacționa cu noi. E o temă de gândire. Cert este că eu sunt fericit că am foarte multe culori în biserică. Sunt foarte bucuros. Sunt mulți preoți care mă invidiază în mod pozitiv și spun, păi da, că tu poți să faci multe acolo, că tu... Da, facem multe aici, pentru că avem foarte multe culori și ne plac toate culorile. Toate culorile sunt bune. Nu avem favorite doar culoarea roșie sau... Bine, avem preferință pentru roșu și albastru. Asta trebuie să știm. Roșu și albastru stea. Dar dincolo de roșu și albastru, luați-vă o mână, dar nu e chiar o mână, dincolo de o cromatică pe care o agirem în mod special, totuși, sincer vă spun, toate culorile pot fi frumoase. Și sunt frumoase dacă sunt puse acolo unde trebuie. La nuntă nu te duci în gri. Te duci poate într-un violet, într-un galben, nu știu ce. La înmormântare nu te duci în roz. Și
Deci fiecare are locul lui în planul vieții. Sunt mai multe tablouri de viață. Fiecare are locul lui. Este foarte important. Și fiecare este o rotiță. Am mai spus eu lucrul ăsta. Biblia mea când eram mic, nu era Sfânta Scriptură, din păcate, Biblia. Aveam o carte de 2 ori cât asta, cât Cina cu Picasso, și se numea Fotbal de la A la Z. Asta citeam de dimineață până seara. Doctor eram. Doctor în fotbal. Și aveam 10 ani, 12 ani. Și eu și acum dau lecții. Dau lecții de fotbal, fără probleme, de echipe, de nu știu ce. Doctor în fotbal. Și acolo, țin minte și acum pozele, cum era asta cu Hanu Gabroveni, țin minte pe pagina din stânga jos aici, era Sandro Mazzola. Poate dumneavoastră știți de Sandro Mazzola. Da? Și tu că ai fost în Italia. Sandro Mazzola. Zice, o rotiță esențială în angrenajul Inter. Mamă, și m-a impresionat că ăsta era așa în alergare și picioare. Văd, înțelegi? Văd chestiile astea. Dar mi-a rămas gândul, o rotiță fundamentală în jocul Inter. Și mai târziu aveam să descoper că fiecare este o rotiță fundamentală într-o parohie. Fiecare. Nu era o rotiță mai mare. Ai o rotiță mai mică sau nu. Fiecare are rolul lui. Și eu am conștiința asta, e fundamental. Fiecare are rolul lui și de fiecare avem nevoie. Se strică o rotiță, avem probleme cu tot ceasornic. Dacă fiecare ar gândi așa, eu zic că lumea ar fi mai pașnică și mai înțelegători unii cu alții. Care zice, dacă se strică ăla, dacă ăla bolnav, o să sufăr și eu. E o chestie logică până la urmă. Dacă am putea să gândim așa cum ne invita mai devreme Costina, la înțelegere, cum se întâmplă, ea a citat cu 2 săptămâni și s-a trezit la realitate. Nu e nimic, Costina, e bine și așa. E foarte bine. Încă o dată mulțumiri și felicitări pentru ce ați făcut.